Salutare! Numele meu este Diana Moraru și sunt Continuous Professional Development Coach de carieră. Bine v-am regăsit la un nou episod, Cariera ta de la A la Z. Iar astăzi o avem invitată pe Ana Maria Alexandru, care este fondatoarea AMA Leadership Academy. Ana este mentor coach pentru specialiști în activitatea de coaching și președinte al asociației ARC Pro pentru coaching profesioniști în România. Are o experiență de peste 20 de ani în coaching, training, educație, antreprenoriat și leadership. Ana, bine te-am găsit și îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația noastră. Este o onoare să te avem astăzi aici la Cariera ta de la A la Z, unde vom discuta despre cum să oferim feedback cu eleganță. Mulțumesc, Diana, mulțumesc tuturor pentru că sunteți alături de noi. Mulțumesc pentru invitația ta foarte frumoasă și călduroasă și mai ales pentru experiența foarte plăcută anterioară de a vorbi cu tine, așa că sunt convinsă că va fi o conversație super plăcută și plină de informații. Da. Înainte de a începe să discutăm mai în detaliu, să zic așa, să începem să depănăm cum, de fapt, să oferim un feedback, care consider că este foarte important pentru toată lumea și este foarte benefic, este un subiect de actualitate și necesar. Hai să vedem ce nu cunoaște lumea despre Ana Maria Alexandru. Eu am făcut o mică introducere, cu siguranță multă lume te cunoaște, dar ce crezi că nu cunoaște lumea despre tine și ai dori să împărtășești cu cei care ne privesc? Cred că un lucru care mă descrie pe mine foarte bine este că sunt o persoană foarte fericită. Și mă simt binecuvântată în viața pe care o trăiesc, pentru că am o relație minunată. Tocmai am aniversat 24 de ani de când suntem împreună. Și cred că comunicarea a avut cel mai mare impact asupra faptului că am reușit să fim de atâția ani împreună și fericiți în fiecare zi și în prezent, să fim ca și cum am fost la început. Și un lucru pe care oamenii nu știu despre mine este că, în ciuda faptului că sunt obișnuit să vorbesc mult, am realizat în ultima parte a vieții că sunt foarte liniștită de fapt și că îmi place să tac mult. Iar când eu tac, vocea mea interioară vorbește continuu. Deci m-am apucat de mindfulness, de meditație, de tot ce ar putea să fie folositor ca să tacă și mintea și să vorbesc mai des cu inima. Și am ajuns să creez niște exerciții tare faine pe care le împărtășesc cu drag cu lumea despre cum să vorbești cu inima ta. Și atunci tace și mintea și ești mai liniștit, mai liniștită și mai centrat și mai echilibrat. Da, uite, eu îți mulțumesc foarte mult pentru faptul că ai împărtășit exercițiul respectiv și cu mine și vreau să spun că dă roade, este foarte benefic. Cei care ne priviți, vreau să vă reamintesc că subiectul despre care discutăm astăzi este cum să oferim feedback cu eleganță. Dacă aveți întrebări, vă rog să le lăsați în comentarii, iar noi vom răspunde imediat. Ne dorim să avem un dialog cu cei care ne privesc, așa că nu ezitați să puneți întrebări. Cu siguranță lucrați poate în corporații sau aveți proiectele voastre, poate lucrați cu diferiți oameni, diferite naționalități sau diferite caractere, personalități și nu întotdeauna este cel mai ușor să oferiți un feedback cu eleganță încât celălalt să vă înțeleagă ce doriți să transmiteți. Și acum, înainte de a începe de fapt să vorbim despre acest subiect, hai să vedem ce înseamnă de fapt feedback. Cum am definit, să zic așa, feedback-ul. Noi întotdeauna folosim feedback, dar îmi place să încep cu noțiunea de feedback încât lumea să știe ce înseamnă asta. Da, mă gândeam că fiecare în curentul său și în stilul său de a preda și a forma oameni folosește o definiție mai mult sau mai puțin cunoscută. Mie îmi place să mă raportez la feedback ca la un fel de a hrăni oamenii. Abordarea în AMA Leadership Academy este o abordare holistică și transformațională. De aceea noi credem că cuvintele hrănesc. Bineînțeles că cuvintele nu numai hrănesc, dar au tot felul de efecte asupra oamenilor. De aceea pentru noi limbajul este important și atunci când oferim informație, ne străduim să oferim din inimă și să fim aliniați, să fim integri. Ceea ce spunem cu buzele să fie și ceea ce gândim și ceea ce simțim
și să producă energie, să aducă energie în conversație versus să ia energia din conversație. Și cum am încercat și noi două, am testat înainte să înceapă acest live, ai văzut? Am folosit un exercițiu pe care îl facem cu echipele de coaching. La începutul fiecarei sesiuni ne întrebăm ce vrem să lăsăm deoparte, ce vrem să aducem în ecuație și cum vrem să ne simțim pe parcursul întregului proces și la final. Și asta crește energia. Și puteți să vedeți în momentul în care vorbiți despre lucrurile pe care vreți să le lăsați deoparte, cum scade energia, pentru că te duci în lucrurile care te apasă, care te stresează și scade energia. În momentul în care vorbești despre lucrurile frumoase pe care vrei să le aduci, vreau să aduc frumusețe, vreau să aduc bunătate, vreau să aduc focus, vreau să aduc comunicare, vreau să aduc parteneriat, competență, profesionalism, da? Toate lucrurile pe care noi două le-am spus că vrem să le aducem astăzi de aici și ne rugăm să fie așa până la final, să și reușim, atunci se ridică energia. Ei, așa e și cu feedback-ul. Practic, feedback-ul a fost creat pentru a putea spune cuiva, a da înapoi informația, a-i spune ce efect a avut acțiunea lui. Da. Doar că noi, culturile noastre sunt foarte diferite, da? Și pe toată planeta feedback-ul se oferă diferit de la cultură la cultură. Ei, eu am crescut de mică și am făcut școala primordial într-o epocă în care feedback-ul era despre ce ai făcut greșit, despre ce n-ai făcut bine. Și asta pentru că 40 de ani noi am fost într-o asemenea măsură puși sub acest clopot de sticlă al unui limbaj foarte directiv, foarte agresiv, foarte centrat pe competiție, foarte centrat pe suprimarea creativității și a unicității. Cumva noi adulții de acum care avem 40 de ani și mai mult, încă mai avem reacția aceasta că atunci când cineva vrea să ne ofere feedback, sigur am făcut ceva rău, da? Da. Și asta mai ales când este vorba de echipe și este vorba despre organizații sau chiar și în familie, se transmite generațional. Noi am fost amprentați pe un fel de a vorbi pe care noi îl transmitem în relația cu cei mai apropiați. Și mai rar am auzit eu într-o familie, într-o organizație sau într-o echipă de orice fel să intru într-o casă unde nu mă știe nimeni și știi, când nu mai știe cu ce te ocupi, parcă mai faci așa niște eforturi, știi? Dar când vii așa și nu știi nimeni cine ești și pur și simplu ești un observator, este foarte interesant să vezi relaționarea autentică și să auzi în loc mama să-i spună copilului: uite, mă bucur că ai avut inițiativa să pui florile la loc. Înțeleg că n-a stat în echilibru planta aceea și a căzut pe jos și că te-ai străduit să o strângi, dar când ai curățat ai întins-o prin toată casa. Mă bucur că ai făcut toate eforturile astea. Acum hai să-ți explic cum fac eu de nu le sparg, cum strâng eu de nu împrăști totul pe lângă și vreau să știu dacă vrei să-ți dau o mână de ajutor sau te descurci singur. Da? Mai rar auzi asta la nivel pur relațional, autentic într-o familie și de la familie pornește totul. Deci noi pur și simplu nu am fost învățați ca prin ceea ce spunem să dăm hrană și există tehnici și moduri specifice în care facem acest lucru, iar feedback-ul care hrănește, pe care îl oferim cu eleganță, are niște pași concreți. Se poate învăța și asta e ce facem noi. În AMA Leadership Academy învățăm pe oameni cum să-l ofere. Da, pentru că mi-aduc aminte în 2016 când munceam într-o corporație în Marea Britanie, nu o să dau în nume, deci am instituit acolo 360 feedback și am început să, de fapt, chiar dacă nu aveam foarte multă experiență în a oferi feedback cu eleganță, am început să, așa cum îl vedeam eu și cum curgea și cum trecea prin mine, ce mi-ar fi plăcut mie să-mi spună, nu știu, managerul meu sau colegii mei, cum mi-ar fi plăcut să sune acel feedback. Și am început să facem training la angajați cum să ofere 360 feedback, pentru că eu aveam grijă de managementul performanței. Și atunci când vedeam că lumea folosea chiar și un limbaj foarte negativ, gen asta ai făcut bine, asta ai făcut rău. Și pentru mine
Pentru mine, când vedeam chestia asta că scrie asta ai făcut rău, eu nu puteam să percep cuvântul rău într-un feedback. Simțeam că trebuie să aibă o altă, cum să zic, cuvântul rău nu-și avea locul acolo, nu-i găseam esența. Și atunci am zis că, ok, hai să începem să facem training la angajați, pentru că este foarte important să vedem cum, pentru că lumea, atunci când îi oferi un feedback cu eleganță, începe să implementeze și, de fapt, să conștientizeze că este spre beneficiul lui, nu neapărat contra lui. Pentru că dacă vii cu un limbaj negativ, e mai mult, el o să fie foarte reticent la schimbare și la implementare și o să zică nu. De fapt, ceea ce spui tu nu are sens pentru mine și nici nu implementez și nici nu fac asta, nu mă caracterizează pe mine. O să fac o pauză mică să explic ascultătorilor noștri de ce. Pentru că noi în coaching avem niște termeni foarte specifici, se numesc întărire pozitivă și întărire negativă. Dacă îi spui unui om, îl hrănești cu n-ai făcut bine, n-ai făcut bine, n-ai făcut bine, n-ai făcut bine, ce faci este că produci întărire negativă. Adică îi încurajezi omului lipsa de încredere în sine. Îi încurajezi lipsa de încredere în autenticitatea celorlalți, pentru că el în sinea lui a făcut, și puteți să observați în toate conversațiile pe care le avem, cred că 90% când apare un reproș din partea unei persoane către altă persoană, cealaltă care primește reproș zice, dar intenția mea a fost bună, nu a fost, n-am vrut să fac niciun rău, știi? Și atunci când omul, exact ce spuneai tu, când el percepe o mare diferență între intenția pe care a avut-o, acțiunea pe care a făcut-o, o consideră identică și rezultatul nu este identic cu așteptările lui sau ale celor din jur. Și atunci când cineva îi oferă feedback, dacă îi spune ai făcut asta rău sau n-ai făcut asta bine, îi taie toate aripile. Nu mai are, nici măcar nu mai vrea să încerce data viitoare. Așa se taie proactivitatea, se taie inițiativa, se taie până la urmă productivitatea în sine. Pentru că atunci oamenii, dacă nu-și mai fac curaj să greșească, care greșeala, da, de fapt este mama învățăturii, cum bine zice românul, nu au cum să învețe ca să recalibreze, să facă ajustările de finețe și să poată să crească. Iar întărirea pozitivă vine atunci când ei, și apropo, a da feedback hrănitor, nu înseamnă să-i spui unui om bravo, mă bucur foarte mult că ai spart toate oalele și acum trebuie să le cumpărăm din nou, să le umplem cu ce era, să facem curățenie. Nu este despre nimic altceva decât despre adevăr, autenticitate, dar dintr-o perspectivă apreciativă. Diferența pe planeta aceasta, din totdeauna, dar de acum încolo cu atât mai mult o va face aprecierea. Ea este fundamentul modelului nostru la Ama Leadership Academy. Începem cu aprecierea. Ok, mă bucur că ai avut inițiativă. Super, hai să vedem ce faci cu ea. Hai să vedem ce ți-ai propus, ce ai făcut, ce ai obținut, care sunt 3 categorii distincte, da? De aspecte ale aceluiași om implicat în aceeași acțiune. Și apoi, bineînțeles, să întrebăm, ok, și ce ai schimbat la asta? Acum, ce ai învățat din asta? Ce ai descoperit făcând asta? Ce ai face tu diferit data viitoare? După cum observați, sunt întrebări. Nu sunt răspunsuri, nu sunt reproșuri, și nu corectăm pe nimeni, nu dăm la degețele, ci pur și simplu îi ajutăm pe oameni să conștientizeze. E de ajuns omului că se simte vinovat că a făcut câteodată ceva cum nu și-a dorit. Dar să mai pui reproș peste asta sau ceartă sau critică este exact esența expresiei din limba engleză insult over injury. Adică omul este deja rănit, îi mai dai și tu o insultă, e clar că nu mai faci nimic bine. Da. Mulțumesc că mi-ai dat oportunitatea să fac distincția asta. Nu, este foarte, foarte bine, pentru că oarecum eu asta observam, de exemplu, în organizațiile în care muncesc și încă merg mai departe și încă și acum, în 2021, lucrăm foarte mult la partea aceasta, cum să oferim feedback, dacă există un model specific după care să ne conducem și așa mai departe. Multe, de exemplu, organizații, dar chiar și noi oamenii, tindem să oferim acest feedback cu eleganță mai mult confidențial, da? În care să nu ne punem, să zic, amprenta noastră acolo, adică numele nostru să nu apară și pur și simplu, din considerentul ăsta, oarecum ne face pe noi mai siguri ca să spunem adevărul și părerea noastră despre persoana respectivă cu care muncim.
Eu întotdeauna am susținut și am spus și mereu repet în organizații, de exemplu, să încercăm să creăm un mediu în care noi să putem să venim să vorbim deschis despre feedback și nu prin diferite chestionare. Nu e vorba că nu sunt adeptă la chestionare, doar că limbajul scris este un lucru care poate să fie perceput într-un fel și atunci când omul îți vorbește și îți spune, deci tu poți să-i analizezi și limbajul corpului, inclusiv poți să-i analizezi și cuvintele și să vezi, adică să observi exact ceea ce lipsește și toate lacunele și dacă ceea ce spune el sau felul cum se exprimă este cu adevărat în beneficiul persoanei respective. Pentru că oricum pe feedback când dăm, nu trebuie să fie unul, oricum multă lume spune că e subiectiv, nu este foarte obiectiv, ne focusăm foarte mult pe partea de comportament. Da? Și de aceea vreau să te întreb pe tine, cum este mai bine să oferi feedback? Totuși, mergem pe metoda asta tradițională de a fi confidențial sau e bine să încercăm să creăm mediul respectiv în care oamenii să înceapă să vină să vorbească deschis despre feedback și să poată să ofere față în față un feedback? Eu cred că sunt cumva aspecte ale unor procese care au eficiență diferită în diverse contexte. Da? Sunt persoane care se simt ele mai confortabile să vadă un feedback nesemnat, neasumat de către cineva în particular și să citească cele mai neplăcute lucruri pe care ar putea să le citească despre sine. Așa se dau așa zisele feedback-uri. Nu intrăm deocamdată acolo, pur și simplu și adresăm partea scrisă a lucrurilor, a modului de a oferi feedback. Da? Și sunt persoane pe care am văzut că sunt mai confortabile să primească acest feedback în scris și să-l proceseze în tăcere și în liniște ca să-și ia toată informația de acolo ca să poată să tragă niște concluzii. Dacă ar vedea în dreptul feedback-ului un anumit nume, ar proiecta pe acea persoană o nemulțumire personală, o supărare, m-a judecat greșit, în primul rând m-a judecat și așa mai departe. Da? Și atunci asta ar duce la tensionarea relațiilor. Deci, din punctul meu de vedere, cred că acesta a fost motivul pentru care până acum sau până foarte recent feedback-urile erau în cea mai mare majoritate a lor oferite confidențial și mie îmi place să spun neasumat. De ce neasumat? Pentru că acum trecem în partea vorbită și trăită a lucrurilor. Cred că cea mai mare eficiență o are comunicarea directă. Am o experiență de 20 de ani de a comunica în business, în diverse companii, corporații, pe proiecte, de la educație până la corporații multinaționale, transculturale, care sunt întinse pe toată planeta. Și ce am constatat pentru mine ca om, înainte ca profesionist, este că de câte ori scriu ceva, este așa de variat interpretabil, incredibil cât de interpretabil. Același lucru, dacă îl spun eu și sunt acolo prezentă cu persoana, poate folosesc cuvinte mai puțin verificate. Știți că noi facem editor și redităr când scriem lucruri. Sigur. Bine, da, așa este. E o grămadă de timp dat acestor editări. Pe de o parte că e câștigul de timp dacă facem asta face-to-face și direct, fie și la telefon și fie și prin Zoom, tehnologia ne ajută. Dar în momentul în care te aduci pe tine autentic, cum spuneai tu mai devreme, și în mod special te aduci energia, omul primește în primul rând intenția. Și așa cum spuneam mai devreme, noi suntem cumva creați să fim benefici unii pentru ceilalți. Așa, cel puțin asta este viziunea mea. Că noi ca oameni nu am fost creați să ne facem rău. Intențiile aproape ale tuturor sunt extraordinar de bune. Modul în care sunt puse în acțiune este diferit, da? Și rezultatele sunt diferite de multe ori. Câteodată este diferența de la alb la negru. Am vrut să fac un bine și a ieșit nu tocmai așa cum mi-am propus, dar chiar cu partea cealaltă. Și atunci lucrurile acestea trebuie calibrate, analizate, verificate, discutate, negociate și renegociate și reajustate. Și cel mai rapid și cel mai ușor o facem dacă suntem față în față, dacă ne vorbim direct și dacă există transparență. În afară de asta, în momentul în care eu sunt cea care ofer feedback, în modelul pe care noi îl practicăm, eu ofer și suport.
Nu numai că ofer feedback ce ar putea fi îmbunătățit. Apropo, diferență, subliniere. Nu știu, mi-ar plăcea să fie aici o subtitrare și să fie subliniate anumite cuvinte. Diferența fundamentală aici fiind că ofer feedback despre ce apreciez cel mai mult și despre ceea ce mi-ar plăcea mie sau consider că ar putea fi îmbunătățit. Sau chiar am eu nevoie. Depinde de rolul din care eu vorbesc. Și acum să zicem că vorbesc din pălăria mea, imagineți-vă o pălărie și noi jonglăm foarte mult cu ele, mai ales că atunci când avem multiple roluri și funcții în diversele noastre organizații sau echipe cu care lucrăm, că și tu faci la fel. Avem pălăria de antreprenor, apoi cu pălăria de antreprenor, când vorbești cu membrul echipei tale și vrei să se îmbunătățească niște procese, tot feedback folosești. Așa cum folosești și cu cea mai bună prietenă, da? Care ți-a hrănit sau nu pisipat când erai plecat de acasă. Așa cum, da? Deci, indiferent care este subiectul pe care îl adresezi și din ce rol îl adresezi, sunt câteva elemente fundamentale. Conexiunea profund umană, de la suflet la suflet, energia cu care vii, cu intenție de contribuție. Vreau să fie mai bine pentru noi două și vreau să știu cum să te ajut pe tine ca tu să faci mai bine, ca nouă să ne fie mai bine împreună. Da? Deci sunt niște diferențe absolut radicale față de modul în care noi am primit feedback vreodată pe măsură ce am fost educați și am crescut și bineînțeles că dragii noștri de părinți au primit, aplouat pe ei cultural și informațional modul vechi de a face lucrurile și le-au transmis mai departe. Iar pentru generația din care noi două facem parte, este cea mai mare luptă să ne rupem de modelele din trecut, să ne amprentăm de aceste modele noi care sunt și mult mai benefice și mult mai folositoare și să le dăm mai departe. Și aici probabil că o să mai avem de lucrat ca umanitate câteva zeci de ani bune, să mai treacă una, două, trei generații probabil, ca să se ajungă la locul în care acesta e normalul. Vorbesc din apreciere și nu trebuie să-mi țină cineva un training că aprecierea e valoroasă. Te tratez cu considerație și respect și nu trebuie să-mi spună cineva că asta este important. Da. Îți dau feedback hrănitor și elegant pentru că sunt o persoană hrănitoare și elegantă, nu pentru că am învățat că e mai bine așa decât altfel. Da? Dar lucrurile astea se transformă în timp odată cu noi. Și atunci când, iată, folosim un limbaj, când dăm acest sau când oferim feedback-ul de eleganță, consider că trebuie să ținem cont mai mult de personalitatea persoanei care noi îi oferim acest feedback sau pur și simplu e bine să folosim limbajul nostru și să fim noi autentici în feedback-ul pe care noi îl oferim. Eu personal ce fac? Eu sunt autentică, dar totodată țin cont și de persoana căreia eu îi ofer feedback-ul, pentru că știu personalitatea și știu exact ce tip de limbaj folosește încât să înțeleagă ce vreau eu să îi transmit prin acest feedback. Da, dar tu ești persoane... Scuză-mă, cine are atâtea studii ca tine despre natura umană și poate să știe ce personalitate e în fața lui și să știe exact aspectele pe care le are fiecare? Eu te felicit, dar foarte puțini oameni au această cunoaștere. De aceea, câteodată, posibil, din cauza aceasta, feedback-urile sunt interpretate greșit de ceilalți care le primesc, pentru că de fapt, cum am zis, feedback-ul trebuie să fie obiectiv, nu subiectiv și trebuie să fie pe comportament și atunci, de obicei, când suntem un pic frustrați sau nu ne-a plăcut ceva, o scriem din punctul nostru de vedere, adică curg acolo rânduri întregi și gata, am dat feedback-ul, ne-am descărcat. Deci data viitoare persoana respectivă trebuie să îmbunătățească și să-și dezvolte și să aibă grijă cum vorbește cu mine. Da, exact. Deci asta este cea mai mare provocare în coaching, pentru că noi, în calitatea noastră de coach, lucrăm cu persoana care e de față, nu lucrăm cu cine a supărat-o pe ea sau pe cine a supărat. Da? Și se întâmplă că vine clientul de coaching vine la coaching și zice: ei, obiectivul meu este ca șeful sau subordonatul sau colegul meu să schimbe atitudinea față de mine. Ok,
super, știi? Și care ar fi un proces prin care îi faci asta? Și unul dintre procese este, păi, dau un feedback până se liniștește, adică trebuie să facă ce am zis eu, că altfel nu se poate, nu merge mai departe. Ok, și în calitate de coach te uiți la client și spui așa, și ok, super, dar acum informație pentru tine. Cine este necesar să se transforme în această relație? Ești tu. Și cu tine o să lucrăm ca să faci transformarea necesară, pentru că ce se întâmplă în cazul alternativ pe care l-ai descris tu, Diana, este că, practic, cel care a oferit informația, n-aș vrea să suprapun aceste noțiuni, care a pretins că a dat feedback, de fapt, ce a făcut e că s-a descărcat energetic și-a spălat lui, apropo de râuri, știi? Și-a spălat lui parametrii energetici așa, a pus toată acea suferință, durere, nemulțumire într-un mesaj pe care l-a țintit exact cum ar lua cineva un pistol sau un arc sau nu știu ce armă letală și l-a îndreptat către o ființă nevinovată și a tras în el. Așa aterizează. Dacă aveți impresia și are cineva impresia că cuvintele nu contează, vă anunț că sunt la fel de au capacitatea de a răni ca orice fel de altă armă, pentru că sunt încărcate de energie. Și de aceea, continuând întrebarea ta de mai devreme, eu personal prefer să nu primesc feedback scris, decât dacă este structurat conform feedback-ului hrănitor, astfel încât să primesc valoare din el, să pot să primesc valoare din el. Pentru că dacă persoana respectivă l-a scris doar ca să facă pe cineva de rușine și se întâmplă, sau să vorbească de rău pe altcineva, sau să mă troznească pe mine pentru cine știe ce joc sistemic și-a creat acolo, a proiectat pe mine că eu sunt mama cu care are nu știu ce problemă nerezolvată, eu sunt interpretarea șefului sau autorității față de care se rebelionează. În momentul acela, ce face persoana este că îmi troznește mie feedback-ul, adică se curăță de o supărare pe care de cel mai multe ori are cu oricine altcineva, folosește această ocazie ca să scape de acea încărcătură energetică și mi-o dă mie. Și primești această informație și nu știi ce să faci cu ea. Trebuie să te duci la coach sau la terapeut sau să-ți găsești alte soluții alternative ca să te speli de ea. Și tu pornești din ideea, băi, am avut o intenție foarte bună, am avut o acțiune de aliniat am putut, îmi pare rău că rezultatul pentru tine n-a ajuns exact așa cum ți-ai dorit să fie, totuși modul în care tu mi-ai spus ce s-a întâmplat la tine despre asta mă face să fi vrut să am intenția de care tu m-ai acuzat, măcar să merite toată această acțiune. Și așa, culmea este că așa cascadează violența non-verbală, violența energetică care se propovăduiește și se dă mai departe și pur și simplu stop cadru umanitate, așa apar războaiele. Când oamenii refuză să se înțeleagă de vorbă bună și refuză să-și alinieze interesele într-un fel armonios, refuză să-și asume consecințele faptelor lor și ale acțiunilor lor și ceea ce se întâmplă este că feedback-ul nu mai hrănește, ci rănește. Așa este și da. Și în special pentru noi cei care muncim, de exemplu, în organizații multinaționale, dar nu neapărat mă refer că muncind în organizații multinaționale în România, tu muncești mai mult cu oameni din România și bine, mai puțin faptul că raportezi poate în afară, sunt câțiva oameni care raportează la alte persoane din afară, dar nu va raporta toată organizația. Ei, noi cei care muncim în afară, noi avem provocări în fiecare zi, da? Unde întâlnim persoane de diferite naționalități, diferite valori și oferă feedback. De aceea, de acolo am învățat foarte mult pe partea aceasta de personalitate, pentru că mi-am dat seama că cuvintele se interpretează foarte mult. Ce înseamnă un cuvânt pentru americani va avea cu totul o altă conotație pentru englezi, chiar dacă vorbesc limba engleză și la americani limba americană, care are o altă conotație. Deci mi-am dat seama că trebuie să mă schimb oarecum și când ofer feedback, să fie pe înțelesul oamenilor. Dar de ce criterii ținem noi cont atunci când oferim un feedback? Dacă sunt, nu știu, să zic așa, o formulă sau de care să zicem, ok, trebuie să ținem cont de lucrurile acestea când oferim feedback.
Eu de obicei am o formulă după care mă conduc atunci când ofer feedback-ul respectiv. Mă conduc după context, ofer un pic de context, o propoziție, două, da? În ce context, adică am observat eu lucrul ăsta, pentru ca persoana să-și dea seama că de ce spun eu lucrul ăsta, nu doar o frază, că am întâlnit de atât de multe feedback-uri am analizat, încât era o frază și eu nu puteam să-mi dau seama, de fapt, de ce scrie, la ce se referă. Dădeam context, nu știu, un context, de exemplu, dintr-un meeting, da? Că mi s-a părut ceva sau de la o anumită sarcină, că nu am făcut sarcina respectivă la timp. După care eu mă conduceam pe partea de acțiune, dar de acțiune pe partea de comportament. Deci ofeream un pic 2-3 propoziții despre partea de acțiune, după care a fost rezultatul. La fel, o propoziție 2, care a fost rezultatul și după aia, de fapt, ce ar fi bine să faci ca să poți data viitoare, nu știu, să fie mai ok pentru tine. Și aici, când vedeam și ce ai putea să faci, trebuia să mă gândesc la fel, că acum iarăși revin la fel, la personalitate, la tot, ca să îmi dau seama că persoana, de fapt, se simte confortabil cu ceea ce îi propun eu, să nu vadă ca un ordin pe care trebuie să-l execute din partea mea. Că și cu asta te confrunți. Și ăsta era modelul după care, practic, încercam să mă conduc în a oferi un feedback. Și inclusiv asta și la Exec MBA fac. Și parcă simt că tot sunt în procesul ăla în care tot învăț pe oameni cum să ofere feedback. Și mă întrebam dacă tu ai vreo formulă în care sau de ce criterii trebuie să ținem cont atunci când oferim feedback. Am și o formulă. Este o formulă dezvoltată de către o companie care este premergătoare coachingului de echipă, ba chiar a creat o metodologie întreagă despre coachingul de echipă. Se numește Leadership in Motion și modelul lor este ARL, Action, Reflection, Learning, pentru care noi avem licență în România și în Europa. Și partea frumoasă a acestui model este că oamenii aceștia, după 30 de ani de experiență de a lucra la nivel global cu organizații din diverse domenii și lucrând cu zeci de mii de oameni efectiv în cursurile lor, au identificat câțiva pași de a oferi acest feedback în așa fel încât să și surprindă aspectul care este de menționat și de adresat, să o facă într-un mod cât mai hrănitor și mai elegant și în același timp să ofere libertatea, să folosească paradigma coachingului care spune clientul sau partenerul de conversație este cel care găsește cele mai bune soluții pentru el. Da? Și atunci, diferit, apropo de criterii de ținut cont, singurul lucru diferit pe care l-aș adresa acum față de ce ai spus tu mai devreme este că noi, coachii de echipare, venim din contextul ce ai vrea tu să faci. Eu îți spun ce aș face eu diferit, dar mă raportez la mine. Deci un criteriu foarte important este asumarea. Deci nu-ți spun eu ce aș face eu în locul tău sau nu-ți spun eu ce să faci tu în locul tău mai exact. Da? Dacă mă întreb ce aș face în locul tău, eu îți spun. Dar e necesar să vină de la tine. Da? Această întrebare. Ce eu pot să fac și ce e important să fac este să-mi asum procesul pentru mine și să-ți spun ce aș face eu diferit în această situație, de la mine, pentru mine, în cadrul contextului de relație pe care îl avem și să te invit să-mi spui ce consideri tu că ai face diferit. După care intrăm într-o etapă de contractare, practic de renegocierea pozițiilor, de renegocierea termenilor, de renegocierea acțiunilor pe care le-am agreat că le facem împreună și această recontractare conduce la planul final. Da? Deci un criteriu foarte, foarte important este ca asumarea completă a procesului de către cele două persoane. În general, cineva care primește un feedback mai puțin, cum se spune, era să zic prietenos, dar ideea nu este de prietenie, ci un feedback care este mai puțin laudativ decât se așteaptă, să spunem, da? Deja este într-o poziție de defense, de apărare, da? Deja a pus un zid acolo în față. Ei, încrederea reciprocă, relația pe care noi am creat-o până acum, chiar dacă vine în exterior, într-o organizație și este datoria ta să faci această analiză și să oferi acest feedback, tu creezi un fundament de relație cu persoanele din această organizație pe măsură ce faci chestionarele, discuți cu persoanele, afli ce s-a întâmplat în situația respectivă până faci analiza, deci există timp să se creeze o relație.
Cu atât mai mult cu cât această relație se creează în timp între oameni care colaborează de mult timp sau trăiesc de mult timp împreună. Da? Revenind de la ideea că prima echipă este familia și de acolo modul de a comunica scalează și se duce în toate ariile vieții. Da? Deci autenticitatea fiecăruia dintre parteneri, crearea sentimentului de siguranță în relație, în așa fel încât eu să mă simt ok că îți dau acest feedback și tu să te simți ok că îl primești. Conștientizarea faptului că intențiile noastre sunt pozitive, că sunt benefice și că vrem să ne ajutăm reciproc prin acest proces, da? De a oferi și a da, a primi, a oferi înapoi, da? De hrănire reciprocă. Pentru că cealaltă persoană, după ce primește feedback-ul pe care noi îl oferim, oferă la rândul feedback, da? Adică ne hrănește cu informația deja procesată la el și spune ok, acum ce aș face diferit este asta care duce relația sau acțiunea la un nivel superior. Și da, avem o formulă concretă pe pași pe care mă bucur dacă îmi dai ocazia să o împărtășesc. Aș vrea să o folosească toată lumea. Da, aș bucura să o folosiți, să o pilotați, să vă bucurați de ea și să o experimentați în toate locurile în care aveți de oferit feedback și să o faceți să fie a voastră, să vedeți în ce măsură vă ajută. Deci dacă ți se pare locul și momentul potrivit, poți să împărtășești cele câteva etape. E ok? Da, super. Da. Bine. Păi, așa cum spuneai și tu, ce este foarte important este că adresăm situația, da? Și o să fac o să vă dau bucățica care este efectiv de exprimat și apoi ce înseamnă ea, da? Să zicem că noi două avem o conversație în care eu îți ofer ție feedback, da? Da. Și atunci zic, draga mea, când tu faci, by the way, nu știu dacă ați observat că în mod natural am început cu draga mea. Și asta un limbaj foarte dulce, să zic așa, și foarte cald. Dar să știi că nu mi-am propus, m-am observat că am făcut asta, dar în momentul în care eu mi-am pus pălăria de om care are de dat un mesaj care să te hrănească pe tine, eu imediat m-am relatat la relația noastră. Tu ești Diana mea dragă, deci ție că orice ți-aș spune, o să încep cu draga mea. Da. This is what I feel for you. Și atunci, când voi sunteți în situația de a oferi feedback, primul lucru, centrați-vă în relația pentru această persoană. Aduceți-vă aminte că ceva tare mult v-a plăcut, măcar o dată, dacă nu chiar acum la ea, da? De ați ajuns în situație să trebuiască să vă hrăniți reciproc, da? E clar că e ceva acolo în fundament de relație. Vă invit să vedeți unde la voi este acest punct, această conexiune. Că poate să fie de la minte la minte, poate să fie de la inimă la inimă, poate să fie de la energie la energie, da? Mie îmi place să cred că energia mea este undeva, izvorăște din centrul corpului și este așa ca un lotus care stă pe o apă și eu mă duc acolo în acel lotus și acolo mă așez. Mă așez frumos, respir înainte, nu dau feedback pe nepregătite, evit să răspund inclusiv provocărilor, adică îmi trimite cineva un mesaj de WhatsApp sau îmi trimite un e-mail un client sau mă sună un client și zice, știi, persoana din echipa ta putea să-mi scrie un mail mai drăguț ca răspuns la ce am întrebat. Și eu respir înainte. Și ce fac este că cer informații. Deci nu sar nici la client, nici la persoana din echipa mea, nici la mine, că nu știam că s-a întâmplat asta, etc. Și pur și simplu mă duc, mă așez, mă centrez și zic, ok, draga mea clientă, povestește. Zi-mi tot ce s-a întâmplat pentru tine ca eu să-mi iau informația. Da? După care când mă duc la persoana din echipa mea, sunt deja pregătită cu informația și perspectiva clientului despre asta, informația și perspectiva mea personală despre asta și am un dialog real, nu o ceartă deghizată în conversație, un dialog real, adică eu pun o întrebare sau adresez ceva și îmi răspund ca persoană din echipă, da? Și atunci când fac asta, urmăresc mental, deja mi s-a amprentat în ADN că o fac natural, așa cum a fost și cu draga mea, cu tine, știi? Da. E parte din molecule acum, iubirea și aprecierea. Și atunci ce fac este că urmăresc acești 4 pași simpli și vi dau acum, da? Când tu faci sau spui, sau când tu ai făcut sau ai spus, da? De exemplu, când tu ai trimis acel mail către clienta noastră, da? Care avea informația așa și trebuia să aibă informația așa, da?
clienta, și aici comunici impactul, da? Clienta a simțit că nu este atât de răsfățată pe cum și-ar fi dorit în această ecuație, iar când mie mi-a raportat asta, eu am simțit că nu a fost livrat la nivelul la standardul nostru de profesionalism pe care îl practicăm aici și la care ținem tare mult, da? Ok. Ce aș face în mod obișnuit, și asta e partea a treia, da? Deci prima dată am adresat situația, concret. Am comunicat impactul asupra persoanelor care sunt implicate, da? Și apoi împărtășesc cum este pentru mine, fac prezente consecințele, da? Ce aș face în mod obișnuit este că m-aș apuca eu să scriu un mail pentru clientă cu toate cererile de scuze și aș pune și aș face și aș gestiona situația. Ea aș oferi un cadou ca să ne ierte pentru că n-au fost chiar la înălțimea situației. Și toate aceste lucruri m-ar costa pe mine foarte mult timp, energie și ar lua de la tine puterea de a rezolva situația. Da? Uite ce propun eu. Punctul 4. Soluția pe care eu o văd și o propun, dar din perspectiva mea, da? Eu propun ca tu să te uiți la această situație și să-mi spui cum ai vrea să o remediezi tu, dacă ai vrea. În primul rând vreau să știu dacă tu ai vrea să o remediezi tu sau vrei să fac eu aceste lucruri pentru noi. Și mi s-a întâmplat să am o conversație de genul ăsta și să mi se spună, uite, eu acum în momentul ăsta nu pot să fac față acestei provocări. Dacă poți, tu te rog să remediezi situația și noi două să găsim o cale prin care eu să mă compensez față de tine pentru că această chestiune s-a întâmplat și să rezolv altceva pentru tine altă dată, perfect. Și asta a fost parte din acord, din negociere, da? Și se mai întâmplă, și asta este de dorit, cealaltă persoană care primește feedback-ul propune ca soluție, uite, eu propun să scriu eu mail-ul clientei, să-mi asum eu responsabilitatea pentru ce s-a întâmplat și să o întreb cum pot să o ajut la nivelul la care chiar își dorește să fie ajutată. Da? Ok. Iar la partea de contractare care vine după acest pas, este așa. Dacă eu cumva am făcut o propunere, da? Eu, emitentul feedback-ului, e foarte important să te întrebi, să intru în dialog. Ce crezi tu despre propunerea mea? Și tu îmi spui, păi uite, e mai așa sau mai așa. Mi se pare absolut corectă, absolut justificată și reacția clientei și propunerea ta. Hai să vedem cum o rezolvăm, da? Un alt lucru este pe care poți să-l pui în etapa asta de contractare și mi se pare foarte important este ce te pot ajuta eu. Ce pot eu să aduc în relația noastră care să fie valoros. Și în situația de mai devreme, ce se poate întâmpla este la colega mea să-mi spună, uite, mi-ar plăcea să-mi dai un template pentru aceste mail-uri, pentru că mi-ar fi mai ușor să adaptez cu numele și situația specifică persoanei, dar să am partea de template care să transmită ceea ce vrem noi să transmitem, aliniat cu viziunea noastră de client customer care, da? De grijă pentru client. Deci, iată, este ceva ce eu pot să aduc, despre care nu știam că este necesar, dar în urma acestui feedback am aflat că ar fi un instrument util și pentru colega mea și pentru noi toți. Deci, asta este ceea ce numesc eu hrănirea inversă. Feedback-ul pe care l-am primit în urma feedback-ului meu îmi dă niște soluții creative, tehnici, operaționale extraordinare. Dacă eu mă duc autentic cu ce pot să ajut, și mă uit autentic la cum putem noi crește această relație a noastră în care tu să fii empowered prin acest feedback, să faci lucrurile din ce în ce mai bine și din ce în ce mai performant, iar eu să fiu din ce în ce mai fericită că avem acest parteneriat, această colaborare. Da? O întrebare care mi se pare cheie la partea de contractare este cu ce te pot sprijini eu concret? Și mi se întâmplă să mi se răspundă doar știu că mă iubești de ajuns. Mulțumesc de încredere, mulțumesc de 99% din cazuri când eu ofer feedback, primele lucruri care mi se spun sunt mulțumesc pentru înțelegere. Mulțumesc că you didn't freak out. Mulțumesc că ai primit-o cu zâmbetul pe buze, pentru că în business se întâmplă o grămadă de lucruri. Se întâmplă câteodată ai senzația că stingi focul peste tot timpul. Tot timpul se întâmplă ceva. Dacă faci un business, posibilitățile sunt multiple. Dacă ai organizație sau o echipă sau ai o familie, posibilitățile sunt multiple. Voi știți asta cu toții. Fiecare în lumea lui are focuri de stins. Și atunci dacă noi nu reacționăm la aceste focuri cu alte focuri, da?
ci venim cu calm, venim cu apă, venim cu a stinge focul, a stinge conflictul. Chiar și conflictul interior al persoanei cu care lucrăm. Oamenii din jurul nostru, din nou, vor să facă cât de bine pot, câteodată nu le reușește. Dacă noi venim cu această undă de blândețe și bunătate și spunem, măi, apreciez că ai încercat să faci asta, apreciez că te-ai străduit din toate puterile, hai să vedem cum putem noi face împreună lucrurile mai bine. Și o altă întrebare magică, ce ai nevoie de la mine ca să funcționeze? Da? Da. Și asta este, scuză-mă, iartă-mă, ultima chestiune este că, practic, când oferi feedback, contextul final pe care vrei să creezi este de parteneriat. Este de relație absolut extraordinară între două sau mai multe ființe umane care fac ceva bun împreună. Exact. Da, asta așa trebuie să fie într-adevăr perceput feedback-ul, încât pentru că este pentru, să zic așa, pentru productivitate mai mult. Nu doar pentru că, ok, tu ești acolo manager, adică ești stăpân pe mine, să zic așa, da, încât trebuie să mă dirigezi, să-mi ordon și eu să execut. Nu. Feedback-ul, într-adevăr, pentru unii oameni este perceput greșit. Cât timp trebuie să avem, cât timp trebuie să interacționăm cu o persoană încât să putem să oferim feedback? De ce îmi pun întrebarea aceasta? Pentru că am observat din ce în ce mai des în organizații în afară, mă rog, sunt persoane care vin, sunt angajate prin intermediul agenției sau sunt angajate pe un termen foarte scurt de 3 luni, 6 luni sau 9 luni, da, și primesc feedback. Și poate nu interacționezi foarte mult cu persoana respectivă, dar iată că îți dă un feedback și la fel nu ține cont poate de criteriile respective. Pentru mine, ca să oferi feedback unei persoane, adică trebuie să ai câtuși de cât un pic de interacțiune mai multă. Nu doar am lucrat, nu știu, sau vin și te rog pe tine, nu știu, să-mi pui o ștampilă pe să zic așa, pe diferite referințe, înseamnă că gata, hai să ne cerem feedback. Nu, simt că nu ne cunoaștem îndeajuns și nu pot să-ți spun exact cu ce poți tu să te, adică ce sfaturi să-ți dau ca să, mă rog, să te dezvolți, pentru că nu lucrăm să zic, în primul rând în echipă și am lucrat la anumite sarcini care ne-am ajutat un pic reciproc și am avut o interacțiune așa, de o fracțiune de secundă. Dar, din păcate, în afară, de exemplu, se întâmplă foarte des chestia asta. Nu lucrăm mult împreună, dar ne cerem feedback unul de la celălalt. Și nu puteam să înțeleg, de fapt, care e rostul. Păi rostul pe care eu îl văd este ca, într-adevăr, să crești și să crească cealaltă persoană. Depinde de natura feedback-ului, știi? Ce am înțeles eu din ce ai spus puțin mai devreme este că te uimește faptul că oamenii își acordă feedback menit să-l dezvolte pe celălalt înainte să-l cunoască pe celălalt. Da? Exact. Și nu adică nu simt că ar interacționa foarte mult încât să poată să-i ofere un feedback. Deci eu așa văd chestia asta. Ideea este că noi putem să ne creștem reciproc tot timpul. Nu avem nevoie de 1.000.000 de ani ca să ne creștem reciproc. Ideea este să existe intenția să fie benefică și să fie în sprijin. Da? Dacă în situația pe care tu ai spus-o cu ștampila, cineva își cere ție feedback, cum ți s-a părut că eu m-am descurcat în această situație în care tu ai venit cu foile la mine? Cât de repede crezi că am reacționat? Ce aș putea îmbunătăți la modul în care eu am lucrat cu tine? Tu n-ai nevoie să o cunoști de 100 de ani. Pe subiectul respectiv este fix exact ce are nevoie, să-i dai feedback operațional pe procesul respectiv. Și da, câteodată este dusă într-o altă extremă. Această cultură a feedback-ului se duce un pic în toate procesele, au și limitările lor și extremele lor și fericita linie mediană de echilibru. Depinde cum este folosit, ca orice instrument. Și da, se poate întâmpla ca cineva să vină și să-l percep ca fiind că își asumă un rol nepotrivit sau că este arogant să-ți spună el ție ce să faci tu. Dar din nou este dintr-o altă paradigmă. Nu este din paradigma de contribuție, este din paradigma că el vrea să te crească pe tine și tu nu ai agreat. Ce lipsește este contractarea fundamentală. Noi doi aici avem un parteneriat în care eu sunt de acord că primesc informații de la tine care să mă crească și sunt de acord ca tu să-mi oferi acum despre ce subiect.
Este tot o formă de agresiune, feedback-ul în extrema cealaltă, vreau să te cresc, da? Este, cum zice românul, am trecut persoana strada, dar ea de fapt avea treabă pe partea pe care se afla, da? Deci o trecem cu forța strada, doar pentru că avem noi impresia că poate fi de folos. Din păcate este ceva care se întâmplă des, mai ales datorită entuziasmului, mai ales când oamenii descoperă instrumente de dezvoltare personală și vor să le testeze pe toată lumea. Deci când eu v-am zis să-l testați și să-l folosiți, acest feedback pe care vi l-am oferit, vă rog frumos, cu acordul persoanei cu care să-l folosiți. Da? Dacă vreți să-l testați pentru voi, faceți acest act de curtoazie și de normalitate și întrebați persoana, spuneți-i: uite, eu am aflat de acest instrument de feedback, l-aș testa cu tine acum. Înseamnă că eu o să-ți spun niște lucruri și o să aștept de la tine niște răspunsuri. Ești de acord să testezi acest feedback cu tine? Da, nu. Dacă persoana zice nu, nu încercați să-i îndoriți voința. Lasă că e bine pentru tine, pentru că de fapt vrei să-i spui ceva care nu-ți plăcea și de-abia aștept să folosești această nouă tehnică de a băga lucrurile pe sub preș și a trece în extrema opusă. Deci dacă chiar vrei să fie nutritiv și hrănitor, în primul rând te asigur că este dorit. Cel mai sănătos feedback este cel solicitat. Nu feedback-ul oferit așa, cred eu că e mai bine ca să știi tu chestia asta, este tot un act de agresiune. Și este foarte important să vă asigurați că partenerul vostru știe ce urmează, își dorește ce urmează și este dispus, are timp și chiar participă la ce urmează. Pentru că mai există și varianta în care vine partenerul de conversație și zice: bine, hai, dai cu feedback-ul, că aștept. Știi fața asta? Ok, bine, până termin. Ok, gata? Da, mă pregătesc. Da. Bam, știi? Și a plecat din conversație. Nu s-a întâmplat nimic, de fapt, știi? Asta e varianta în care el nici nu se încarcă cu energia pe care celălalt a descărcat-o, celălalt nici nu și-a descărcat energia pentru că vede frustrat că a trecut pe lângă om toată informația și de fapt nimic nu se schimbă. Deci a folosi un model, un pattern, o structură nu te salvează de esență, și anume să fie autentic, să fie real, să fie ancorat în relație. Și dacă nu există o relație prealabilă, întorcându-mă la întrebarea ta, creezi una pe loc. Da? Creezi, suntem în relație pentru că suntem în aici două organisme vii care funcționăm, suntem aici. Și da, creăm întâi relația numită: suntem noi de acord să ne oferim feedback reciproc? Da sau nu? Nu. Super. Mai așteptăm să mai creștem împreună și mai vorbim, da? Ok. Ok. Uite că ne apropiem deja de sfârșit. Nu știu, timpul se scurge foarte repede, într-adevăr, pentru că atunci când discutăm subiecte interesante, nu ne ajunge timpul niciodată. Putem să discutăm ore întregi. Hai, draga mea, vezi că vine natural, să încercăm să facem un rezumat la tot ce am discutat, că așa îmi place mie la sfârșit să pun o întrebare care la fel vine din titlu și să oferim, de fapt, cum oferim feedback cu eleganță, câteva sfaturi, 1, 2, 3, 4, da, 5, câte poți tu să dai, și cu aceasta o să încheiem episodul de astăzi. Well, cum dai feedback? Cu eleganță. Da, cu eleganță. Și cum aduce eleganța în conversație este că dacă îți vine să nu fii foarte elegant când îl oferi, te asigur că îți pui pălăria de om elegant sau de femeie elegantă, da? Și din acea pălărie, când ți-ai pus-o imaginar așa pe cap, te centrezi, de fapt, pe tine, în spațiul cel mai apreciativ pe care poți să-l găsești. Și ca să găsești un spațiu apreciativ, în primul rând poți să începi să te apreciezi pe tine. Mă apreciez că sunt în această conversație, în care poate mi este foarte greu să fiu și poate nu mi-ar plăcea deloc să spun ce urmează să spun sau să aud ceea ce urmează să aud anticipativ, da? Dar mă apreciez că fac asta pentru că este o contribuție. Te aliniezi cu intenția ta. Ce fel de contribuție vreau să aduc prin feedback-ul meu? Da? Vreau să contribui la o mai bună colaborare, la o mai mare productivitate, la niște procese mai simple, ca omul ăsta să fie mulțumit, ca eu să fiu mulțumit. Oricare este intenția benefică, o ții minte pe tot parcursul conversației și nu-i dai drum. Da? O știți pe fetița cu nu în brațe, voi puteți să fiți persoanele cu da în brațe. Da? Da, vreau să fie mai bine. Da?
Ok. Te-ai aliniat cu intenția, ai această structură foarte simplă. Când tu faci sau spui, eu mă simt, ce aș face în mod obișnuit, ce propun și apoi toată partea de conectare autentică, contractare a soluțiilor pentru viitor, ce crezi tu despre propunerea mea, ce pot eu să aduc în relația noastră, cu ce te pot sprijini eu și ce ai nevoie de la mine ca să funcționeze această soluție pe care tu o vei. Da? Asta este ce am discutat astăzi și fundamental, cum zicea melodia românească, dacă dragoste nu e, nimic nu e. Așa zic și eu despre apreciere. Dacă apreciere nu e, procesele n-au prea mare șansă de reușită. Deci este necesar să te apreciezi pe tine, să-l apreciezi pe celălalt pe tot parcursul acestui proces și să fii autentic și chiar să vrei să rezolvi ceva către binele tuturor celor implicați. Da, eu îți mulțumesc, Ana Maria, pentru informațiile valoroase. Mulțumesc audienței care a fost pe durată de o oră cu noi și ne-au ascultat și cu siguranță și sper din suflet că informațiile pe care noi le-am împărtășit sunt benefice pentru ei și utile și le pot folosi. Iar eu vă aștept săptămâna viitoare, în data de 6 martie, sâmbătă, la ora 17, așa cum este o tradiție pentru cariera ta de la A la Z, unde vom discuta despre cum să construim networking pe termen lung cu Călin Iepure. Și ca să fiți aproape de noi, eu vă invit cu drag să vă abonați la canalul nostru de YouTube, Cariera ta de la A la Z, care vine cu informații valoroase despre carieră și totodată să vă preluați controlul în carieră, în special acum în perioada aceasta de Coronomics, ca așa zic eu, în limba engleză, în care aveți nevoie să vă reinventați, aveți nevoie să vă descoperiți vocația și să faceți joburile care de fapt vă plac. Pentru că spre asta mergem. Dacă fie că vrem să acceptăm lucrul ăsta sau nu, de astăzi înainte vom face ce ne place să facem. Nu vom mai face munca doar pentru bani, ci o vom face din plăcere. Dacă nu o facem din plăcere, atunci va trebui să ne reinventăm să o facem din plăcere. Și viitorul sună bine atunci când acest lucru se va întâmpla. Există diagrama Ikigai, pe care vi-o recomand tuturor să o căutați, sistemul filozofic japonez, care vorbește despre o viață trăită împlinitor din scopul pe care îl ai. Și acesta poate fi o resursă prețioasă pe care să o oferim, Diana, celor care ne-au urmărit. Un link, o să-ți trimit un link și o diagramă Ikigai să le împărtășești cu audiența noastră, pentru că este foarte, foarte important să-ți trăiești viața cu pasiune, să-ți o trăiești din abundența de emoții bune despre ea și pentru ceea ce nu funcționează chiar atât de bine cât te aștepta, să-ți oferi feedback, să le oferi celorlalți și să primești cu eleganță și cu grație și să transformi ce e de transformat. Da. Toate cele bune, să aveți un weekend frumos, multă sănătate vă doresc și nu uitați că ne vedem săptămâna viitoare la Cariera ta de la A la Z și să fiți aproape de noi, abonați-vă la canalul nostru de YouTube. La revedere! Cu drag!